Bună, dragii mei, și bine ați revenit pe canalul meu. Astăzi vom pregăti împreună o amandină delicioasă. Pentru blat avem nevoie de 6 ouă, 50 de grame de cacao, 220 de grame de făină, 200 de grame de zahăr tos, 30 de ml de apă, 40 de ml de ulei, un praf de sare și o esență cu aromă de vanilie. În bolul unui mixer pun ouăle, praful de sare și zahărul tos și le bat până își dublează volumul și devin o spumă densă. Acum că am bătut foarte bine ouăle cu zahărul, așa va trebui să arate compoziția, adaug în compoziție treptat uleiul și apa și esența de vanilie. Acum voi scoate bolul din mixer și voi adăuga făina amestecată cu cacao, dar amestec cu o spatulă. Într-o sită pun făina și cacao și o cern treptat în compoziție. Cam în 3 runde va trebui cernută. Încorporez cu o spatulă cu mișcări largi de jos în sus. Aceasta este compoziția la final, așa va trebui să arate. Vedeți că este o compoziție destul de pufoasă. Acum voi transfera compoziția într-o tavă. Pun compoziția în tava tapetată cu hârtie de copt. Tava are dimensiunile de 20 pe 30 de centimetri și pun compoziția. O nivelez uniform. Pun blatul la cuptor, cuptorul l-am preîncălzit la 180 de grade și voi coace blatul pentru 30-40 de minute, depinde de cuptorul vostru, sau până când trece testul cu scobitoarea. Pentru sirop avem nevoie de 400 de ml de apă, 2 pliculețe de cappuccino sau 2 linguri dacă aveți cappuccino la cutie, 200 de grame de zahăr și o esență cu aromă de rom. Într-un vas ce merge pus pe foc pun apa și zahărul și le pun pe foc până se topește zahărul și dă în clocot. Siropul la fiert adaug cappuccino și îl amestec bine până se dizolvă. Adaug și esența de rom și las siropul să se răcească de tot. Trebuie să fie rece înainte de a însiropa blatul. Pentru cremă avem nevoie de 3 ouă, 250 de grame de unt la temperatura camerei, 2 linguri de cacao și 150 de grame de zahăr tos. Într-un bol, pe baie de aburi, pun ouăle și zahărul și bat până se îngroașe. Ouăle cu zahărul s-au îngroșat, așa trebuie să arate. Acum pun o lingură de cacao și amestec totul foarte bine până încorporez cacao. Restul de cacao o vom pune în unt. Acum crema o voi lăsa să se răcească complet. În bolul unui mixer pun untul la temperatura camerei și îl bat spumă. Acum că s-a bătut untul foarte bine, vedeți că este spumos și are o culoare deschisă, adaug și restul de cacao și o încorporez. Acum că am încorporat bine cacao în unt, adaug din compoziția de ouă fiartă cu zahăr și cacao în compoziția de unt, lingură cu lingură, foarte încet pentru a nu se tăia și bat la o viteză mică cu mixerul. Crema pentru amandină este gata, arată minunat, iar acum nu rămâne decât să umplem blatul. Uitați cât de frumos arată crema. Și credeți-mă că este și foarte, foarte gustoasă. Acum, din cantitatea totală, voi lua o lingură de cremă și o voi lăsa deoparte pentru a orna la final amandina. Blatul s-a răcit și l-am împărțit în 2 părți aproximativ egale, pentru că nu am reușit să-l tai. Iar acum vom forma amandina. Într-o tavă am pus folie alimentară și pun un prim strat de blat, pe care îl însiropesc foarte bine cu siropul făcut mai devreme, care acum trebuie să fie răcit. Pun aproximativ jumătate din cantitatea totală de sirop. Acum peste blat pun crema. După cum v-am spus, din cremă am oprit 2 linguri pentru a orna. Asta dacă vreți să ornați, nu este obligatoriu. Și pun toată crema
și o întind într-un strat uniform. Nivelez într-un strat uniform. Adaug și următoarea parte de blat. Eu am pus partea de jos deasupra pentru a avea o suprafață mai netedă. În felul acesta voi glazura mult mai bine la final amandina. Și însiropez această parte. Înțep cu furculița de data aceasta din loc în loc pentru a mă asigura că însiropez bine. Și însiropez. Acopăr totul cu folia alimentară și merg cu prăjitura la frigider pentru minim 4 ore. Pentru glazură avem nevoie de 200 de grame de ciocolată neagră cu un procent mai mare de cacao și 150 de ml de frișcă lichidă încălzită să fie fierbinte. Frișca fierbinte o pun peste ciocolată și o las pentru 2 minute. Am lăsat frișca cu ciocolata pentru 2 minute, iar acum voi amesteca foarte bine până voi obține o glazură. Așa arată glazura la final. O las pentru 1 minut să se răcorească. În cazul în care nu se topește din prima, o puteți băga pentru 1 minut sau jumătate de minut la microunde. Am scos prăjitura din frigider și am pus-o pe un blat, iar acum o voi porționa în bucăți potrivite. Am porționat amandina, iar acum voi pune câte o linguriță de glazură pe fiecare bucată de amandină în parte. Acum bucățile le faceți voi după placul vostru, mai mari, mai mici, cum vreți să fie. Acum, cu crema ce am lăsat-o deoparte, voi face câte o mică decorațiune în centru, în felul acesta. Crema o scoateți înainte din frigider pentru a o putea manevra. Aceasta este rețeta mea de amandină, sper să o încercați și voi cu mare drag. Dacă aveți întrebări, le puteți lăsa în secțiunea de comentarii pentru că o să vă răspund cu siguranță. Eu vă pup și ne vedem data viitoare cu noi rețete. Pa, pa!